Încărcarea de fișiere aferent transporturilor. Încărcarea fișierelor se realizează din două documente, Packing List Import și Transportation Plan. Ca să puteți încărca din sistem un fișier pe drive, tipul de fișier trebuie să aibă o setare valabilă în configuratorul de atașamente, unde se stabilesc restricționările privind numele fișierelor, extensiile de fișiere permise, tipurile de documente la care pot fi atașate, respectiv obligativitatea de încărcare. Pașii de urmărit la procesul de încărcare sunt identice în cazul ambelor documente și includ următoarele. Selectați packing listul dorit și deschideți documentul aferent. În detaliul Attachments puteți regăsi fișierele deja atașate packing listului. Apăsați butonul Attach File. Sistemul verifică existența conexiunii cu Google Drive și dacă acesta nu a fost inițiat deja, atunci trebuie să vă conectați pe Google Drive. Selectați în browserul deschis contul cu care este partajat folderul referințe origini, a cărui path este setat în nomenclatorul utilizator aplicație. Apăsați pe linkul Advanced, după aceea linkul Go to Resource Navigator Unsafe și apăsați butonul Continue. După ce apare mesajul că puteți închide browserul, închideți fereastra și continuați încărcarea. Sistemul va încerca să identifice pe drive folderul aferent packing listului și dacă nu îl găsește, va crea folderul după ce specificați folderul părinte în care trebuie inclus. Structura folderelor de pe drive regăsiți în nomenclatorul Google Drive Folder Structure. Alegeți tipul de fișier pe care doriți să încărcați din lista prefiltrată pe baza tipului de document deschis. Selectați fișierul de pe calculator. În caz de extensii multiple permise în configurator, selectați extensia ca să puteți găsi fișierul. Sistemul verifică denumirea fișierului pe baza configuratorului și întrerupe procesul de încărcare dacă acesta nu corespunde setărilor. Se verifică și existența fișierului pe drive în folderul packing listului și dacă acesta se regăsește, atunci se cere confirmarea actualizării fișierului cu varianta actuală, altfel procesul se întrerupe. La sfârșit, fișierul va fi încărcat pe drive și datele despre atașament vor fi inserate în tabul Attachments.